pentru că sunt multe secrete. Și facem și multe chestii amuzante cu bunica. De exemplu, faza asta. Hai un pic, bunica, ești bine, mă? Bunica! Oh my god! Așa că aflăm și secrete, ne și râdem. Dați și like, vă și abonați cei care nu v-ați abonat. Și acum să înceapă episodul. Ok, salutare fraților, sunt eu Pisi. Hai să ne jucăm. Înapoi în camera asta, uitați-o și pe bunica pe acolo. Bunic! Ceau, bunic! Bunica se uită pe fereastră, ce faci, bunica? Bunica! Palmă la buci! Oprește! Ok, fraților, m-am uitat în comentarii și mi-a zis că jocul ăsta are foarte multe secrete. De exemplu, mi-a zis un comentariu, dacă îl găsesc o să-l pun pe ecran acum. Mi-a zis cineva că în spatele unui ceas se află ceva secret. Da, eu caut acum ceva ceas pe aici, dar nu văd niciun ceas. Singurul ceas pe care îl văd este ăla. Dar nu cred că... Da, nu știu, o să facem secrete astăzi. Și o să încerc să-i dau de mâncare la bunica. Poate mă întrebați ce? Ei bine... Asta o să-i dăm de mâncare. Bunica! Apropo, abonații care mănâncă, îmi pare rău, dar poftă bună. Bunica! Mâncărică! Ok, hai să începem cu secretele. Și în spatele unui ceas se află ceva secret. Acum o să mă duc aici la o pisi, miau. Și o să încerc să dau jos ceasul ăla. Să vedem cum urcăm, fără să ne vadă bunica, că se supără bunica dacă urc, se supără. Ok, bun, dar hai să vedem. Chiar am reușit! Ok, este un secret aici? Bă, abonatule, mai păcălit! Tot ce mă din ceasul și atât! Nu e niciun secret! Oh my god, am fost păcălit de abonat sau ce se întâmplă? Oh, stai că dau un pas în ăsta! No, stai, bă! Dă-bă jos! Bă! Nu pot să mă duc! Nu pot! Oh my god, uitați ce am făcut aici! Stai, du-te mai jos! Dă-te bă jos! Ok, nu s-a spart. Oare care e secretul? Cred că abonatul vorbește oare de alt ceas? Oh my god, sticle, urcă Pisi, urcă aici. Opa, oh my god, sticle. Ce nașpa ar fi să le sparg eu ca și pisicuță, nu? Ce nașpa ar fi să le sparg? Bunii, n-am fost eu. Crezi că e supărată pe mine? Adică n-am fost eu, sunt doar o pisicuță de gălaș. Every clown gets a free Ce o să faci? Bye-bye, Daddy. Ce o să faci? Exact. Scuze. Bunica! Stai să luăm ochelarii să nu mai vadă așa de bine. Unde ascundem ochelarii? Du-te, bă, unde-i ascundem ochelarii? Aia e întrebarea mea. Unde ascundem ochelarii? Hai să mergem să-i ascundem. Bă! Stai, era o glumă! Du-te! Caca! Nu stai în viața reală, nu doar în joc! Stai, o să găsesc să scăpăm de bunica! Hai să urcăm sus! Hai să acolo! Oh my god, am obosit, ești de bun la cap, bă, atât am fugit, mă! În această pauză pe care o iau, că am obosit, trebuie să zic că vine la casa de vară cel mai care mă pe sus care nu iau ca să ce șpecheros. Ei, pisi. Ce are mă, Sky? Vrei să stai și tu șmecheros? Nu trebuie să stai și să duci acolo. Ce mai șmecher? Ok, hai să continuăm. Hai să continuăm. Hai să până aici. Să mă întorc așa, să rămân cu fața la voi după facecam. Ăla, de ce mă prefac că urc greu, că eu urc într-un joc? Viața reală nu este greu, uitați, doamne. Uite ochelare! Și uitați ochelare acolo, tântălai ca nou. Bunica! Vreau să ai masca aia pe cap. Am încercat să o trecut, dar n-am putut. Poate pot acum.
Hop! Hop! Nu! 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 Au! Buni? Nu cred că mă vede când are ochelari. Buni? Oh my god, trebuie să urc înapoi acolo, fraților, că acolo era ceasul. Mă stați, hai merg înapoi repede. Pam! Pam! Ce are, bă? Bă, îmi face curat! Că i-am spart alea! Ai obosit, așa-i? Nu, bunica! Minus o viață, mai trece doar 67 de ani. 67. 67. Bunica? 67. There is no death, only a change of rules. Fugim! Fugim la lista ceasul de sus! Ok, bun, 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 bun. Stați să rămân cu fața la voi viața reală. Voi, ok? Că eu mă tot împânt și viața reală, nu doar în jos. Bun, hai să mergem acolo. Hai să mergem în spatele ceasului. Ia, stai mă, urcă, bă. Bun, ok, hai că suntem ok. Hop, hop, hop. Și că în spatele acestui ceas este ceva secret. Dar cum ajung eu în spatele ceasului? Îl spart? Nu merge. Oh. Oh. Let's get this party Just started! Sand shroud! Ceasul e mare în spatele tău, stai un pic. Hop. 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 Sunt pe ceas. Calm down, everyone. S-ar putea să trească să sparg ceva. Ce? Hai să ne uităm. Oh, perete. E perete de viața reală. Ei, ce e aici? Că eu nu văd. Ok, nu știu ce e acolo. Stați un pic, hai să încercăm să spargem cu ceva din bucătărie. Întâi sărim pe bunica, că de ce nu? Doamne, bă, a luat somn. Noapte bună, bă, ce burecheară, mă, laudați-mă. Da, bun, hai să mergem, că se va trezi și va fi nervoasă. Ne trebuie ceva cu ce să spargem. Oh, poate cu tigaia? Poate cu tigaia? Hai că iau tigaia. Na, 1v1, hai să te bate! Hai să te bate, hai să te bate, ești gata? Ești gata? Ce mai vrei să câștige? Nu, că opri tigaia în cap. Ok, hai să mergem cu tigaia până sus. Hop, hai să mergem cu tigaia, fraților. Hop, hop, oh, stai că vine bunica după mine și nu mă pot duce cu tigaia. Nu mă pot duce. Oh my god, oh my god, oh my god. Nu, stai că vine. Brr, pata. Oh my god. E grav. Nu, stai. Bunica. Oh my god, aproape m-a lovit. Ba. Stai să vin încoace și sărim. Bun. Ia tigaia și du-te. Nu pot să mă duc cu o mână. Ok, atunci. Ok, asta n-a funcționat. Trebuie să luăm tigaia să spargem ceasul ăla, cred că. Bă, se uită la pisicuțe. Ce face? Ok, nu mai contează acum. Tot ce contează e să urc. Hai că merge să urc. Urc cu o mână. Kaufland taie inflația cu promoții care țin o lună întreagă. Alex Star, porumb dulce 340 de grame, 4 lei 99, Lacmi, ciocolată, diverse sortimente, 14 lei 99 și Cio Snack, diverse sortimente, 3 lei 89. Plus alte 500 de produse cu prețuri mai mici toată luna iunie. Kaufland, ieftin și bun! Cum adică Hiper Dr. Max? Hiper e atunci când găsești de toate. Digestie, articulații. Stres, imunitate. Hipermachiaje care arată wow! Uite câte palete! Și ce de nuanțe au! Hiper Dr. Max. Totul pentru sănătate și frumusețe într-un singur loc. Salutare tuturor și pam! Astăzi ghicim logo-uri alături de sora mea. Însă o să-mi bat joc de ea. Poate te întrebi cum? Ei bine, unele logo-uri sunt foarte ușoare. De exemplu, pizza. Însă o să fac mișto de ea și o să mă prefac că nu știu. O să zic că este plăcită, de exemplu. Și să vedem ce reacție are sora mea Victoria. Și sunt curios dacă Victoria se va enerva. Acum o sun pe sora mea Victoria să ne audă și ea. Alo! Scuze. Ce mă? Alo. Ce faci? Nu știu, am tușit, am coronavirus, am Ce? Vicky, ești gata să ghicim aici logo-uri?
Da! Ok, cu ce începem? Sunt aici legume sau mâncare? Mâncare! De ce? De ce ne-am duce la legume? Îs scârboase. Îs Hai! bune și sănătoase legumele. Ok, no, hai. În afară de cartofi, pentru că merg la cartofi pai, nu-mi place nimic, Bro, niciunul. mâncați legume că-s bune. Ok, Vicky, prima e foarte ușoară. E plăcintă. Oh. Plăcintă? Da, și... Nu, e Stray Kids. Ha, ce Stray Kids, mă? E plăcintă, trebuie să scrii în chat plăcintă și... What? De ce nu merge? Ce, mă? Nu, e plăcintă. Apoi ce este? E Stray Kids. Ce Stray Kids, mă? Uite, Ce e pizza, pizza. mă? What? Asta. No, asta era plăcintă. Uită-te la ea, toată ziua e plăcintă. E pizza. Na, era plăcintă. Ok, hai că stai ușor, este burger, nu? Hamburger, Da. sau cum? E Hamburger, ce-ți place ție de la McDonald's? Bă, ce-am scris? Hamburger. Hamburger. Oh, hamburger. astea sunt chiftele? Ce le face mama sau ce sunt astea? Ce? Da, Scapi, tu ești ok? Nu vezi? Poate Sunt noi avem chiftele. diferite sau vezi normal? sunt chiftele, Victoria. Ia scrie în chat chiftele. Păi chiftele trebuie să fie, uite. Chiftele. Cum să nu? E sushi. What? Da, s-a deschis că am scris eu chiftele, de aia, Vicky, înțelegi? De aia. Ok. Ok, oh, shawarma! Let's go! Ce? Păi nu e shawarma. Nu, e un taco. De ce crezi că e Na, fii atent. totul altă mâncare? Eu scriu shawarma, tu scrii taco, ești gata? 3, Ok. 2, 1 și... Ia, s-a deschis că am scris shawarma, tu nici n-ai scris nimica, A, vezi? nu, s-a deschis pentru că am spus taco. Uite, mă uit în chat și nu văd că ai scris nimica. Nimica n-ai scris dacă mă uit în Păi chat. da, pentru că suntem în aceeași similar age group. Ce? Na, hai că stai ușor. Cu toții știm. Hot dog. Da, exact. No, vezi, aici ești de acord cu mine, dar înainte de ce nu ești de acord că era shawarma? Păi aia nu era shawarma, era un taco. Ok, dacă zici... Oh, spaghete! Spaghete, nu? Da, vezi bine, scrie. Ok, stai, spaghetti. Spaghetti, cred că așa se scrie. Let's go! Top! Vă întrerup de la videoclip să vă spun că am o campanie nouă cu cei de la EMAG și o reducere de 60 de lei la prima comandă. Tot ce trebuie să faceți este un cont nou în aplicația EMAG, folosind linkul din descriere. La acest videoclip la care te uiți tu, în descriere o să vezi asta. Fă-ți cont EMAG de aici și beneficiază de reducerea de 60 de lei. Apeși pe linkul acesta și dacă ești pe telefon o să-ți deschidă aplicația EMAG. Trebuie să comanzi de minim 150 de lei ce vrei tu, iar la checkout bifați voucherul de 50 de lei și folosiți codul meu SKY care vă mai dă 10 lei reducere, în total 60. Repet, asta funcționează doar la coduri făcute